O să mergem să ne punem aparatul. Ești gata? Da. Deci, Drept! drăguța de ea. Nu mă mai stresez. 2, 3 și ce zâmbet curat și senin ai. Deci Amza a ajuns la nivelul în care nu mă mai lasă să-l spăl pe păr. Nu îi place să se spele el singur. Și nici pe corp. Și nici pe corp. Și se usucă singur. Adică la 7 ani, aproape 8 ani, ești foarte responsabil. Tu știi că luna asta face 8 ani? Da. Pentru 30 de zile maxim. Exact. 30 de zile, exact. Suntem pe 2, deci pe 30 mai. Mami, suntem pe 2, azi noi suntem pe 1. Aici folosești cea mai faină cremă pe care mi-a recomandat-o Melissa. Și a reparat toate cicatricile și coșurile de pe față. Este foarte fain, e de la Dr. Altea. De la Dr. Otker. Altea. În general, de la Dr. Otker îi ies coșuri. Și de, și de la doctor, ăsta la altul ți se duc. Da. Amza se usucă cu 2 din astea. Iubita, tu ești obosită tare. Da, sunt un pic. Știu că ești. Nu-ți pun mâna pe față. Da. Doar aici, te mângâi pe ureche așa. Drăguța de ea mâine are SAT. Explică ce este SAT. Ți-a trecut zâmbetul. Da, este un fel de bac. E cum ar fi echivalentul bacului, pentru că eu sunt la școala americană. Eu nu dau bacul românesc și dau SAT-ul care este bacul american. Și oricum, îl mai dau și anul viitor. Pentru că eu, la noi se recomandă să-l dai și în a 11 și în a 12 pentru că poți și Da. de ce nu să ai două oportunități? În România, două dacă, șanse. dacă zici că îl dai anul viitor, înseamnă că nu l-ai luat. Nu, da. De luat se ia, dar e vorba că, Ce notă? da, ce notă. Și, da, nu mă mai stresez, aia e. Am învățat, mi-am făcut partea, restul nu mai e mâna mea. Și salutare și bine v-am găsit la un nou vlog. Și din partea mea, eu sunt Paul Mateș, aceasta este familia mea. Noi suntem familia Mateș, deja am trecut de 500 de vloguri. Încă fac treaba asta pentru cei care ne urmăriți de curând și încă nu știți la cine vă uitați și cum ne cheamă. În vlogul de astăzi nu vă arătăm cu ce creme ne dăm sau cât de bronzați suntem, mai ales eu care am stat de 2 săptămâni, stau în soare în continuu la noi acolo la teren unde este autobuzul la care lucrăm și grădina pe care am început-o. Apropo, curând o să însămânțăm, dar se anunță o săptămână de ploaie săptămâna viitoare. Mâine punem sămânță de iarbă pe acolo și încă nu însămânțăm cu ce vrem să punem noi în grădină. Adică cu castraveți, roșii și așa mai departe. Pentru că urmează o perioadă de ploaie. Dar după perioada asta o să vă luăm cu noi să vă prezentăm primul nostru an de grădinărit. Vrem să intrăm pe treaba asta și da, e o poveste lungă așa de conversie a familiei noastre. Dar până atunci hai să vedem cum și-a dat Scarlett aparatul dentar jos și cât de frumos este zâmbetul ei acum. Ziua cea mare. Da. De cât timp aștepți momentul ăsta? De mult. De când mi l-am pus. Ce scumpă ești. Sunt chiar curios cum arăți fără. Și eu, dar văzut că acum scot doar aparatul de jos. Adică nu o să fie așa mare review. Scoate și pe alea de sus. Ai vorbit? Nu știu. Dacă a zis tata că îți spune gutieră, ce înseamnă gutiera? Nu, sus. Nu, de ambele. Dacă o să ai gutieră, Doar jos, bă, da. Până când mi scoate pe... să spună sârmă. Ah. Eu am sârmă și mă în spate. Eu mi-am pierdut gutiera acum 1000 de ani. Gutiera Că mi-am trebuie pierdut-o, să o mi-am porți rupt-o în de câteva ori. fiecare zi. Teoretic. Până când... altfel e degeaba. Am rupt-o în 2 locuri. Am lipit-o cu super glue
După mi-am făcut alta și apoi am rupt-o din nou și mi-era rușine să merg din nou și... Bună dimineața! În continuare sunt fără permis și cu șofer personal. Mulțumesc, Sara! Mergem la ortodont cu Scarlett. O lăsăm pe Melissa la școală. Melissa, succes la școală! Mersi! Scarlett, tu ajungi la școală după ce dăm jos aparatul. Numai și pătura, în caz că o să fie nevoie să dorm. Hai, Să dorm. love you guys. În pauză. Apropo de grădinărit, uitați-vă ce băiețel pasionat avem noi. El și-a plantat o fasole Da, de în copăcelul Și ăsta a din crescut. casa El a noastră. scris asta. Da? Și el a scris asta. Ia uite. El și-a pus un din ăsta și a scris fasole. Și îi dă apă în fiecare săptămână. Da, e atâta de scump. Uitați, dragilor, am început grădinăritul Și el de a lângă pus plante asta. ornamentale. El a pus asta. El a pus asta, uite, a făcut... Ia, haideți, haide aici, iubi. Uite, a legat planta de lemnul ăsta și normal trebuie să-i explică o sugrumă, pentru că ea trebuie să aibă loc să crească, știi? Și acum este o nouă A zis că vrea să o transplantăm la grădină. Bineînțeles, să se fosolică, iubita. Da, răsadul lui de Și fasole. a luat, practic, da, ce, că mi-a pus prin baie, pe mobila de Da, asta baie. e aprins. Au început pe lângă ghiuvetă să-mi crească fasolea, știi? A avut, în loc de suportul ăsta, iubi, pe care l-am cumpărat acum pentru grădină, a avut un suport făcut de el, din scoci, și scris cumva și cu două bețigașe lângă, adică super improvizat. Și acum când a văzut că am cumpărat, a transferat, știi? Avem și un musafir, dar de fapt nu mai este musafir, e prietenul nostru Grigore. Salut! Grigore este tatăl lui Zac. Toată lumea zice că seamănă Zac cu el, așa că și cred că și voi ziceți. Mulțumesc în fața camerei, vreau să zic că îți mulțumesc că mă ajuți. Grigore este lucrează cu mine la teren acolo și e așa de, cum să zic, e așa de priceput și să așa mândru că, știi, poate să mă ajute. Chiar mă simt onorat că mă ajuți, serios. Da, am lucrat, vă dați seama, de-a lungul vieții mele am lucrat cu tot felul de oameni, dar... El e chiar responsabil Tu chiar ai un caracter așa responsabil și nu trebuie să trag de el. Zici gen, bă, fă, știi? Nu, dacă a zis, bă, te ajut, nu există încheiere de zi. Eu zic, hai să încheiem ziua, gata. E după el, de când ne culcăm până dormim, ar fi harnic, știi? Vreau să vă arăt și cât de priceput este Amza. O să punem un reel pe care l-ai pus tu, să vedeți Amza ce face el cu niște cuțite de plastic și o brichetă. Ce a putut să facă el? Amza, ce faci? Eram sigură că te sperii. Mă, Amza, iar te joci cu focul. Ce ai făcut acolo? Arată. Din două cuțite și două scobitori mi-am făcut niște ochelari. Cum cu din două cuțite și două scobitori? Ia să văd. Și din o Deci brichetă. astea sunt două cuțite din astea de unică folosință, nu? Ha? De plastic. Da. Wow. Aici le-am luat, că aici erau zimți. Să-l mă tai Și după aia scobitori în capăt. Da. Să am mai lung. Inventator. Și wow, ce avem noi aici? Două fetițe superbe. Care, ce faceți, mami, aici? Prezintă-ți prietena în primul rând. Uite, avem un sleepover. Da. Nu? E Becky, prietena mea. Ne cunoaștem de la școală, chiar dacă nu suntem colegi, suntem foarte bune prietene. Sunteți colegi de școală, nu sunt de clasă. Da, suntem colegi de Dar au o prietenie foarte, foarte frumoasă și o fetiță extraordinar de toate, de faină. Caldă și cu tot un scumpă. caracter superb. Și ce faceți acolo? Și desenăm cu carioci permanente pe sticle de apă. Și Și vă inventați. Ele sunt fetițele craft, așa se numesc. Ești gata? da. Gata. Ok. Hai să mergem. Suntem la Orto Studio, unde venim de fiecare dată. A zis că prima dată îți dă partea de sus. Și lui Melissa tot partea de sus i-a dat jos. Și după aia partea de jos. Când îmi dă partea de jos? O să întrebăm, o să vedem, nu știu.
Dar, da, sunt emoționat și eu. Hai să vedem niște glume în engleză. Ia zi. How do you call a person with no body and no nose? Yes. No body and no nose. Adică fără corp și fără nas. Eu știu pe asta. Nobody knows. Nobody knows. Bună. Alta. Așa, după aia, how do you call a door that is cute? Știi? O ușă care e drăguță. Click, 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 click. Adorable. Adorable. How do you call a American charger? American charger. Un încărcător american, zicem. A USB. Mama, Amza. Mai mama. Haideți un pic să ne aducem aminte când eram eu mică și când mi-a pus disjunctorul. Asta este în urmă cu 5 ani și jumătate. 5 ani au trecut de atunci. Chiar mai mult. 9 ani. Atunci ți-ai pus tu aparatul dentar. O să mergem să ne punem aparat și sunt super aparat dentar și sunt super încântată. Noi două avem aparat diferit. Eu am un aparat pe cerul gurii și Melissa are fix. Vrei să spun un pic pe deget, să ne zici cum te întărește? Imediat se întărește și față de jos. Uite pe unde ies dințișori. Deci la ea o lipsă foarte mare de spațiu și o mușcătură inversă. Așa sunt eu, asta nu sunt eu. Scarlett are maxilarul mic, nu te doare nimic. Ca tati. Maxilarul ca tati. Ce să faci, tati? Nu poți să moștenești doar înțelepciunea, frumusețea și... O să vă învăț să activați aparatul în mână ca să prindeți un pic mișcarea și după aceea facem și în gură, da? Nu e ceva greu. Păi îmi place, că ok, de 14 cât te bagi cu mașina. E bun, Leco. O să simți un pic strâns. O să Ai văzut simți. cum a simțit, cum a spus Melissa, că simte un pic strâns, da? Ești aproape gata. Așa, vezi? Uite, a intrat bine. Și pe altă. Ține gura mare. Hop, Ține gura mare, scară. vezi? Avem două șopârle în spate. Una își trage balele. Ce mi livrează cum faceți care. De acum așa o să vorbească pe vlog. Bună ziua, avem, am găsit. Eu sunt Scarlett. Și aș vrea să... Vă rog, răbiți-vă, trebuie să ajung la școală. Da, pierzi lanciul. Da, mi-e foame. Scarlett mică. După ortodont am venit și am mâncat o șaurma aici în Codlea. Serios, ții tu minte asta? Da. Și tot mi se bloca acolo și aici. Mâncare. Da, mai ținte că a fost superbă. Și după aia m-au durut dinții, dar disjunctor e un aparat care îl pui pe cerul gurii, care este kinda definitiv, adică când ți-l scoți. Ok, definitiv. Da, adică este fix. Da, adică nu poți să scoți su când vrei. Seara. nu. La tine era foarte micuță gurița și nu îți încăpeau dinții. Aveai prea mulți dinți pentru o gură atât de mică. Cumva. Și după aia mai târziu, după 3 ani, adică în urmă cu 2 ani, Da, n-am nicio problemă cu a pune aparat dentar, pentru că chiar vreau să pun aparat dentar. Mi se pare, adică, să rămân așa cu ei, adică toată viața nu mulțumesc. Adică mai bine port un aparat dentar care și arată bine. Ok, Scarlett, perfect. Gata? Mi-am pus aparatul și după 2 ani mi-am scos. And this is the final result. ziua cea mare, da. Ziua cea mare, am zis. Da.
Ok, bine. Da, mersi. Ia telefonul. Emoție. După cum știți, Sara a avut aparat dentar aici, deci nu are fațete, că tot primește întrebarea asta în mod constant, se pare că nu se înțelege că nu are fațete, doar dinții ei și-a îndreptat. Doamna Păunescu a făcut treaba asta în urmă cu ani de zile. Apoi Melisa a fost tot aici, la Ortostudio în Brașov, la dânsa, și acum urmează Scarlett să fie cea finalizată. Băi, scaunul ăsta mi se pare foarte comic, știi? Zici că e de călărie. E foarte, sigur, e foarte confortabil. Ia. Vreau să-l testez, până vine doamna doctor, vreau să-l testez. Care-i treaba? Parcă scap. Uite, scap. Da, să o iei invers? Nu trebuie să mă pun așa. Nu. Te reglezi așa. Chiar ești ca pe cal. Uite. Distrugem cabinetul. Adică tot timpul am fost, mi-am dorit tot timpul să mă așez pe el, că e tare interesant, e curios. Gata. Mi se pare incomod, ori nu știu eu să fac ceva. Eu deja am o relație foarte faină cu doamna doctor și mă simt așa foarte safe și e fain. Da, știi? e o doamnă doctor minunată, adică vă recomandăm din toate inima. Ce faci cu ele? Bine. Bine, pregătită? Da? E vestea cea mare pentru sus, pentru jos sau pentru ambele? Verific un pic să avem spațiile închise. Și dacă e totul bine, îndepărtăm astăzi partea de sus. Bine? Și când mai de jos? Și data viitoare cea de jos. Ești nerăbdătoare, nu? Da. Bine, păi. Ia să te vedem. Mișcăm. Super. Da, avem spațiile închise. Ăștia sunt dinții mei acum. Ce frumos. Procesul a fost enorm de rapid. Erau tâc și gata. După aceea a fost procesul să-mi curețe lipiciul de pe dinți și nu a durut nimic, mi-a făcut cu o drujbă de genul. Nu, serios, foarte ok. Da. Ce am observat eu atunci este că aveai gingiile foarte inflamate. Aș lăsa un pic să își revină gingiile, s-ar putea să își revină De la sine. cam 30-40% de la sine. Da. Și să măcar dispară să inflamația. avem, exact, măcar să avem reperul corect de unde să facem gingivectomia. Bine că sunt destul de inflamate, destul de burjonate. Acum e posibil și ea intră în pubertate și posibil și hormonal. Mai fac copiii gingivite din astea de hormonale, de pubertate. Cumva sunt toate, se suprapun unele peste altele. E ciudat. Da? Îți fini. Da? Și gingia mea e foarte moale. E foarte inflamată gingia. Nu, Melisa a purtat gutiera, zice că vreo 2 luni. Și pe aia s-a rupt. Trebuie refăcută. Trebuie refăcută. Ar trebui să mai vedem și pe ea, dacă e totul bine. Ea cât are acum? Are 17 ani. 17 ani. Aveți grijă că la 18 ani, spre 18 ani, încep să-i rupă molarii de minte și să nu avem surprize, știi? Să-i împingă. Da. Deci, prima dată Sara, da? După aia Melisa și pe Asca. Eu am fost prima pacientă din familia noastră, a doamnei doctor Păunescu, și am fost extrem de mulțumită. Vă dați seama că eu eram gravidă cu Scarlett atunci când mi-am pus aparat dentar. Adică n-a fost ușor, să fiu la 20 ceva de ani. Da, Ții minte? ăsta e reperul, exact. Dar suntem foarte, foarte mulțumiți. Dacă sunteți interesați din Brașov sau nu numai, vă recomandăm pe doamna doctor Păunescu. Eu am fost foarte mulțumită de doamna doctor, adică am avut aparatul și pentru un timp foarte scurt. Încă ea vrea să mă tot vadă pe mine, să vadă dacă e ok, adică chiar îi pasă. Deci cei care vă uitați la noi și nu ați purtat gutiera și vi s-au strâmpat dinții, vă rog frumos să-i lăsați un mesaj de încurajare Melisei să meargă să-și refacă gutiera, că i s-a rupt din primele săptămâni și nu a vrut să mai meargă. Da, moftic acum că n-am avut mai multă grijă. Și acum ea mă pune să port gutiera și of course că eu o port. Când nu vreau, știi, să-mi Nu te pun să porți, că porți suficient, o poartă și ziua. Bine, pâine, perfectă ești. Perfectă ești, să se mai vindece și gingiile și o să fim ok.
Sunt așa de plini dinții. Ești gata să-i arăți mama? Ești gata? 2, 3 și... Ce zâmbet curat și senin ai. Acum are gingia inflamată. Trebuie să așteptăm să așa să se ducă gingia. Și după aia o să i-a făcut o programare ca să-i facă o gingivexixofectomie. Aici îi face. Îi face un prim pas și după aia o să-i facă un pas. Adică trebuie să-i curețe gingia. Cărnița aia extra de pe gingie trebuie tăiată, știi, cu laserul. Dar asta este o situație la Scarlett mai excepțională. Nu știm din ce cauză are gingiuțele inflamate și așa le-a avut de când a început să-ți crească dinții. Au început dinții să-ți crească definitiv. Dar acum văd că încep să se retragă frumos și am făcut și o... Cum se numește asta, iubi? Cu laserul gingivitoscomie. Scopie, nu știu. Gingivectomia. Cu laserul ars gingia. ars din gingie ca să îi mai subțieze puțin din țesutul gros care a fost. A fost un proces Foarte dureros. A fost un proces dureros, da, dar foarte, foarte rapid. Adică eu am stat cu tine, te-am ținut de mânuță timp de 3 minute, 5 minute maxim. Dar ce ai făcut? Practic a dat cu un laser? Ți-a tăiat? Nu. Laser. Eu când am auzit laser m-am gândit la altceva. La Star Wars. Da. Și de fapt este doar așa ca un fel de... Este practic ca un pix cu un metal în vârf, știi, iubi, când țeși două fire, cum se numesc, cositor, ca un fel de cositor. Și chiar mirosea puțin. Mirosea... A carne arsă, a grătar. Baba suferă la frumusețe. Vorbești așa ciudat, nu? Da, mi-e frică să n-ating, că mă doare. Deci, guys, suntem super mulțumiți de acest cabinet. E extraordinar ce se întâmplă acolo. Îmi place foarte mult că ține așa la toate detaliile. Ce drept. Hai că și eu vreau să văd, da? 3, 2, 1, și... Ala! Vai de mine! Așa arătam eu când eram mică. Nu! Da. Vai de mine, ce drept sunt! Ce fain, Sca. Mă face un pic ca un bebe. Băi, ce fete frumoase mi-a dat Dumnezeu. Foarte fain, foarte perfect au ieșit, știi? Și ce-mi place la doamna doctor... Drept! Ce? Ce-mi place la doamna doctor e că îi face foarte fain și nu îi face cumva în afară. Am văzut la multe persoane care și-au pus aparat că au după dinții ori în afară, cumva în față. Ori prea mulți. Parcă după aia au prea mulți dinți. Da, la un moment dat mă gândeam și eu, zic la Scarlett, bă, oare nu o să-i pară prea mulți dinți așa în gură și să-i mărească gura, dar ți-a rămas gura finuță, știi? Eu sunt șocat, arăt foarte diferit. Foarte diferit, da? Foarte diferit. Da. Așa arăt eu? Sunt așa mici. După ce se dă apartul jos, dinții tăi încă se mișcă, că îți dinți, îți mușchi. Nu-ți mușchi, nu? Sunt toți. Ești în creștere. Crezi că alții ți împinge din spate pe ăștia pe care tocmai ți-ai așezat? Și ați ultimii dinți. O să-ți crezi ea de minte, ba da. Care sunt aici. Îmi cresc și mă doare că mănânc. Păi tocmai de aia trebuie să porți gutiera. Și la fel și tu. N-am cresc jos. În fine, se modifică și migrează înapoi. Greșit. Da, în fine, ți se mișcă și asta îți face să stea în loc. And it's kind of disgusting. Că stă destul de mult în gura ta și se mai marinește uneori. Se marinează. O să o punem înapoi. Așa, am și dinții mei. Da? Uite, vezi? Asta este inflamația pe care o avea Scarlett la dinți în momentul în care i-a dat aparatul jos. Da, e mult mai ok. Și acum
este mult mai ok. Nu știm dacă o să mai fie nevoie de încă o intervenție la gingii sau nu, o să vedem la următorul control și când îi va da doamna doctor și aparatul de jos. Când te speli pe dinți, după aia să speli și și gutiera, tot cu pasta de dinți, așa. Dimineața și seara. Asta fac eu. Și o dată pe săptămână cu detergent. Wow, ce fain arată. E super. Parcă dă viață camerei. Îmi place. Da! Ca pe vremuri. Dar care e tema, Becky? Ce-am făcut? N-am jucat noi azi. Ce activități? Am mâncat acasă. Știi, tot ce am făcut azi. Activitățile. Da. Și ce am făcut Jesus Saves și tot ce îmi place. E shopping, friends, snowboard, volleyball, family. Prima e Biblia și adică Jesus, logic. După aia pantaloni scurți. Așa. Ăștia sunt stilul de pantaloni care îți plac ție acum? Da. Nu. Ia uite ala. Ia uite. Mamă, cum stă Amza? Și apoi să vedem. Și eu până nu vreau să vă fac să vă simțiți prost. Ia să te văd. Hai să vedem pe Dar nu vreau să Hai, fac să vă simțiți prost, că hai, ar fi ca și cum fac competiție cu ei și... Dar nu faci competiție, mami. Luca, iată, uite. Faci în picioare? Da. Nu știu dacă mai poți. Wow! Mamă! Mi-a rupt spatele! Păi acum ai făcut mușchi, acum joci volei. Dai așa. Îți mulțumim că te-ai uitat până la final. Acesta este vlogul de azi. Îți mulțumim că de la început, de când Scarlett și-a pus disjunctorul, de când Melissa și-a pus aparatul, apoi de când Scarlett și-a pus aparatul. Și apoi de când eu mi-am pus aparatul. Vezi că și pe tine te așteaptă controlul. Mi-a zis doamna doctor că să te chem la control. Care? Deocamdată tu ești așa mai iepurilă, dar am văzut că îți cresc vreo 2 dinți prin cerul gurii. Nu chiar prin cerul gurii. Pe lângă cerul gurii. Da? Ok. Ne vedem curând la un nou vlog. Pa, pa! Urmează ziua lui Scarlett.